lasă-mă să te ating. Păi lasă-mă, bă, Gheorghe, că nu-mi doresc să mă atingi. Păi ce ai, mă, s-a făcut ceva? Păi și câtă melodia cu atingerea și te uiți și ură la mine, nu-mi doresc. Dar nu pot să mă uit la tine. Păi dar uite-te frumos, mă, ai ridicat și mâna la mine și dă de la... Ce ai, mă, vrei să dai mine? Ai făcut ceva? Păi n-am făcut nimic, mă, de-aia lasă-mă în pace, mă. Hristos a înviat. Ce-a făcut? A înviat. Cine, mă? Hristos. Păi ce-a murit? Nu m-a înviat, n-auzi? Păi cum a înviat dacă nu murit? Hristos a înviat. Păi dacă nu murit? Bă, dar tu ești prost? Aulă, săbătate o prost, mă, cum să înviază cineva care nu a murit? E sărbătoare de la Paște, mă. Ce Paște, mă? Cu învierea Domnului nostru. Ce, a murit Domnul nostru? Iar începe. Păi ce începe, Gheorghe, că nici nu știu dacă am terminat ceva. Zi, mă, că adevăratul înviat. Păi nu pot să mințesc, mă. Zi, mă, că-ți fut una. E un înviat de adevăratele. Ha, trăzița, bă.